Doamne, ce familie frumoasă! Vă dați seama, doamnelor și domnilor, că toți acești interpreți care sunt alături de mine acum în platou formează o singură familie de muzicieni extraordinar. Fetelor, am o rugăminte, lăsați emoția acasă, acolo de unde veniți voi, și hai să zâmbim și să cântăm și să jucăm. Haideți să ne bujorăm un pic. Eu am impresia că v-a impresionat așa de mult să o revedeți pe Titiana, încât toată lumea a căzut în melancolie. Vă rog eu frumos. Dacă cu ajutorul dumneavoastră și a publicului ne revenim. Absolut. Aș vrea să vă văd așa cum sunteți voi acasă. Eu nu cred că acolo stați așa smirnă. Eu cred că râdeți, că vorbiți, că vă mișcați. Și pe voi, vă rog frumos, jucați, faceți atmosferă. Vă rog frumos, că sunteți foarte triste și foarte serioase. Vă rog frumos. Cine este Mateo Mihali? Să ridice două degețele. Ia vină la încoace. Vai, dar ce saxofon mic. Ăsta e saxofon? Da. Bravo. E de copil? Da. Da, adică e un fel de sopran, așa, ceva, e foarte frumos. Câți ani ai, scumpule? 9 ani. Să fii sănătos. Să nu spui că tu de la 5 ani cânti la instrumentul ăsta. Eu cânt de la 6 ani. Ai văzut? Eram aproape. De el vă spuneam de la început, de acest bobocel de băiețel, că între el și bunicul este o diferență de aproape 80 de ani, nu-i așa? Între bunicul și strănepotul. Să trăiți. Ia veniți aici lângă nepoțel ca să vedem despre ce e vorba. Tu ce vrei să ne cânti acum? De strigat în Borșa. Ia să vedem. Și dumneavoastră o să-l acompaniați bunicul, da? Bravo, să rămână. Vă ascultăm. Mateo Mihali, de strigat din Borșa.
Extraordinar, extraordinar, o familie de muzicieni. Stați un pic aici ca să înțeleg eu. În acest tablou frumos, dacă înțeleg bine, sunt toate trei generațiile. Bunicul, tata și nepotul. Așa este? Da, cu tata și mama. Exact, e nepot și cu băieții ei. Extraordinar, minunat. Am o întrebare pentru Nicolae Mureșan. Tu ai cunoscut-o pe Titiana Mihali? Da, și mă bucur foarte mult că în această frumoasă duminică ne alăturăm și noi codrenii lângă Moroșeni. Adică lângă 11 Cum au făcut-o membri, și ei, da. așa, da. 11 membri Chiar ai familiei, 12. chiar 12 din familia Mihali. Sigur lipsește Titiana dintre ei, Titiana Mihali, cea care... Spiritul ei este cu noi aici, cea pe care am alături de noi. cunoscut-o Da. la multe înregistrări, eram în cabină, cum ne îmbrăcăm noi, știi, artiști. Dea Valma, vai, capul nostru. Și era o femeie atât de frumoasă, mică, dar foarte mare în fața lui Dumnezeu. Și uite că toată familia ei, când vine să-mi dea lacrimile în ochi, duce mai departe tot ce este frumos în Maramureș. Graiul pe care Titiana, de la care l-am auzit pentru prima dată în cântecele moroșenilor, nimeni în lumea asta nu va cânta niciodată mireasă cununa ta ca și Titiana Mihali. Dumnezeu să o odihnească și spiritul ei este alături de noi. Violeta, ia vino aici alături de bunicul, de tătuca, pardon, da. tătuca, așa îi spuneți voi. Rândul trecut, stați lângă mine aici să meargă și mie bine. Poate mă lipsesc și eu, mă fac de vreo 88 de ani într-o zi. Așa, și probabil că dacă sunt zdravă la minte, tot o să prezint emisiuni cu cornetul în ureche, o să văd eu cum o să fac. Așa. Violeta, tot rândul trecut ai cântat la noi muzică de operă. Da, It's Beautiful Day. Da. Știu că activezi pe mai multe planuri profesionale, știu că mergi mereu în Italia, că mai vii și acasă. Ce mai faci? Vă spun ce am făcut. M-am dus la preselecție la X Factor. Așa. Și am luat preselecție. Stai un concurs? Concurs în Italia? mare, da. X Factor se X Factor. cheamă? Am fost Și... la 900-lea, 85-lea și am intrat a 3. Și ai intrat în concurs? Da. Când se ține O concursul? să vă anunț, vă telefonez și vă spun. Vai, venim cu SMS-uri, toată acolo, cu Păi steaguri. vreau să mă susțineți. Cu muzică ușoară sau populară? Ușoară. Ușoară. Și ce le-ai Celine cântat Dion, la... Immortality și Mina, Gli uomini non cambiano mai. Vai. Și dacă tot v-am dat eu promisiunea data trecută la emisiune, o să vă aduc familia mea, mă țin de promisiune și am făcut drumul ăsta intenționat să-mi aduc familia. E cazul să te ascultăm și pe tine cântând, da? Prin repertoriul Titianei, Da. Eu sunt fată de la Borșa. Așa. Violeta Mihali și clanul Mihali. Eu sunt fată de la Borșa, la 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 la. Și îmi place a cânta, la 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 la. A cânta și a juca, măi, la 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 la. Cânta și a juca, la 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 la. Eu sunt fata lui Gabriel, la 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 la. Și îmi place apropo de la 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 la. Câte doi, câte doi, măi, la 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 la. Ca și jocul pe la noi, la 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 la. Tropotez vestele, la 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 la. Să nu trec cu fetele, la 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 la. Mie îmi place a cânta, măi, la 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 la. Cânta și a juca, la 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 la. Cânta și a juca, măi, la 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 la. Împreună cu Bania, la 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 la. Mulțumesc! Bravo, Violeta, foarte frumos. Și acum aș vrea să ridice două degete. Cine este Gavrilă Mihali?
Tătucă. Tătuca. Cred că urmați dumneavoastră să ne cântați ceva. Exact. Hangu. Aha, Hangu. Ia să vă auzim. Gavrilo Mihali. Bravo, tătucu! Bravo, tătucu! Minunat! Minunat să trăiți, să vă dea Dumnezeu ani mulți și sănătate! Ca să dumneavoastră, eu am obținut dumneavoastră pe 200 de ani. Chiar atâta nu. Mulțumesc foarte mult!